După ce am făcut primii pași în platformă și mi-am invitat copiii, sau poate că ei au adăugat direct adresa mea de e-mail la configurarea profilului, îi voi vedea în pagina principală a contului de părinte, unde chiar în secțiunea parcursul copilului sau, mă rog, a copiilor mei. În partea de jos a fiecărui card voi vedea un buton care îmi permite să descoper mai multe informații despre activitatea lui și despre nivelul de cunoștințe la care se află acum. Haideți să explorăm profilul lui Andrei, copilul meu din clasa 8-a. Sunt două secțiuni pe care le voi vedea în pagina lui Andrei. O secțiune care prezintă activitatea din antrenamentele copilului și o secțiune care face referire la harta cunoașterii. În zona de antrenamente, ceea ce pot să văd că în cazul lui Andrei a lucrat destul de mult în luna iulie și mai puțin în lunile următoare. Dând click pe fiecare secțiune în parte, voi vedea câteva detalii suplimentare legate de numărul de exerciții făcute, câte au fost corecte, câte au fost greșite. Sub acest grafic se află harta cunoașterii, o imagine vizuală a nivelului de învățare pe fiecare capitol în parte. La nivel de an, vedem o medie a acestor capitole, de exemplu, pentru clasa 5-a, ceea ce vedem la Andrei este că se află la un nivel mediu. Dând click pe această clasă, vom vedea detalii pentru fiecare capitol în parte. De exemplu, pentru numere naturale, Andrei este la nivelul începător, dar la divizibilitatea numerelor naturale, Andrei stă foarte bine. În cazul în care vreau să obțin detalii suplimentare, tot ce am nevoie să fac este să dau click pe un anumit capitol, de exemplu pe fracții ordinare, și ceea ce văd sunt exact informațiile care sunt expuse de fapt și copilului, nivelul lui, rezultatele evaluării și recomandările în consecință date generate de nivelul curent de evaluare. Pentru detalii suplimentare poți să accesezi istoricul de evaluări și istoricul de exersare. Accesând istoricul de evaluări, văd când a făcut Andrei testele de evaluare pe baza cărora s-a calculat acest nivel curent de cunoaștere. Iar în cazul în care deschid istoricul de exersare, ceea ce voi vedea sunt exercițiile făcute luna curentă, luna trecută, practic tot istoricul de exersare al lui Andrei la nivel de acest capitol. Astfel, pot urmări cu ușurință progresul lui Andrei și pot înțelege mai bine cum evoluează pas cu pas.